Bună și bine v-am găsit la un nou episod. Azi facem un episod de Minecraft, episodul 2 din serverul nostru de Minecraft. O să bag pe TikTok, o să bag pe TikTok IP-ul. Playerii maxim sunt 666, cel mai frumos număr. Și da, am zis că azi vrem să mergem în afară, să ne facem o casă. Că se vede că am lucrat prea mult aici. Da, cam într-o zi cam am reușit, băieți, să facem cât ceva. Și acum o să facem episodul ăsta puțin mai lunguleț, fiindcă atunci era seară. Da, era vreo 10 noaptea când filmam acel episod, băieți. Stai un pic. Bă, da, noi nu am observat că aici era chestia asta. Oh, nu. Te vin unul aici. Așa e bine. Apropo, băieți, noi am găsit niște golden apple-uri în caz că n-ați văzut episodul trecut. Da. Și le-am împărțit. Adevărat. Bine, episodul celălalt nu l-am postat încă, fiindcă trebuia să postez alt videoclip, dar lăsați că o să-l postez azi. Și episodul ăsta o să fie, episodul ăsta când îl postăm, azi e luni, o să fie, da, tot azi, dar o să fie puțin mai târziu. Și sper că să dați like, subscribe și haideți să începem. Bine, hai să mergem afară, să vedem cum mai este. Da. Ok, haide. Ce? Am găsit niște păinici. O, băieți, eu sunt nebun și mă duc să... Opa, am găsit ceva sus. Nevermind, nu-i nimica. Ba... Ok, scuzați ce s-a întâmplat, am revenit și da. A venit cineva să... Fabuloasă. Deci, ci am o grafică fabuloasă. Bă, eu îți recomand să iei tot iron-ul, că vom ieși azi afară. Așteaptă un pic, lumini din nami. Vom ieși afară, bă, dar tu unde ești? Eu acum mă pregătesc să ies la Bă, prima dată, bă, de ce l-am umăr la noi tot iron-ul? Stați un pic să închid ușa. Am revenit și... Ok, haide! Dar dă-mi și mie câteva bucăți, că eu am format, frate, dă-mi și mie ceva, că... Da, de aici, Ia 5 bucăți. Și dă-mi și... Mersi, să-ți dea Domnul să... Ia ce putem să craftăm. Oare chiar... îmi fac niște pantaloni. Sper că n-am uitat cum să fac se face seară, uite, se face seară. Da, uite, se face seara? Păi, hai să ne culcăm, nu știu. Chiar trebuie să ne ducem afară asta. Stai că vreau și eu să-mi fac și eu ceva armură, bucatul de dar mie nu mi s-a încărcat încă, what? Ciudat, la el este Steve, la mine mi s-a încărcat. Ia casca mea, să te faci full. Ok. Poți să rămân așa. Bă, copacul nostru încă n-a crescut. Copacul nostru fiindcă nu există oxigen. Haide să luptăm, haide să mergem sus. Noi am dacă ați celălalt episod, să vedem dacă nu mergem ok. Uite, că acolo sus trebuie să mergem. Stați un pic, băieți, voi sta un pic AFK, pentru că... Eu iau aici niște iron. Mă, ce-am văzut acolo. Eu cred că știu de ce mă văd așa, pentru că sunt pe Optifine.
da. Și serverul ăsta e pe versiunea nouă. Da, pe versiunea aia nouă. Da, e foarte posibil să știi. Stai că și eu cobor acum. Unde tu? Dar noi nu mai... Bine, mai am eu niște lemn, adică ieri am luptat ca ultimul lemn. Ultimul mă auzi. Ce? Ca ultimul lemn. Ce ciudată sănătosul. Și eu am un topor de lemn, eu mai am toporul acela de lemn. Bă, da, așteaptă-mă acolo la... Te aștept. Uite, te aștept aici la... Când cădem acolo la apă, la baza noastră. Baza noastră în ghilimele, că pot să avem baza afară. Până atunci voi lua niște rail-uri. Fiindcă vreau să fac eu creație ceva din rail-uri. Ai zis că nu de joci. Chiar am vrut să întreb. Ai zis că nu de joci gen la ora asta. Maica mea a luat laptopul și i s-a reparat laptopul și acum pot să mă joc. Foarte fain, foarte. Acum Versiunea 19.2. Ok, hai să intră pe server. Eu te aștept. Cu 36 de storage. O să vezi, mi-a schimbat skin-ul. Te schimba skin-ul? Da, dacă schimbi numele, schimbă și automat un skin. Așa că, gen... A, ți schimba numele? Da. Și skin-ul. Unde ești? Mi s-a resetat totul. Ce? Mi s-a resetat totul. Adică? Dacă chiar mi s-a resetat totul. A, cred că odată ce am un alt nume, mi se resetează. A, ok, să-mi pun același nume. Foarte nașpa. Bă, Foarte. super Bă. nașpa. Că Dar asta. acum trebuie să facem un lucru dacă vrei să ne schimbăm numele. Să facem chesturi. De acolo din chesturi să punem numele care e chestul lui și să punem toate itemele, după ieșim și după bam bam facem schema aia. Oh, Jesus, am auzit o dintre acum cheamă. Am auzit o sperietoare. Sper să mi se salvează, Dumnezeu ajută-mă. E salvator. Da, uite, mi s-a salvat. Okay, acum mi arată și skin-ul, e perfect. Acum e perfect. Era să... Mamă, dar ce lag am, așteaptă un pic să mi se încarce lag-ul. Până atunci... am ceas. Da, apropo, am ceas, ceasul ăla ți l-am dat eu, l-am făcut eu. Ca să vezi cât e ora. Da, e încă seara, acum se face dimineața. Haide, cred că... Oh, jeez. Stai în spate. Nu. Scuze. Mamă, nu-i nimic. Asta chiar ne-a ajutat, Știu, dar ne-am pierdut din viață. Eu nu. Dacă vrei, am mâncare, am fructicelele alea. Ai fructe dintre alea, eu am doar un măr. Nu o să mănânc mărul. O să facem din el golden apple. Da. Mersi. Cu plăcere. Stai un pic. Ar trebui să cădem aici jos, pentru că putem să urcăm ușor sus. Și pentru că am o presimțire că aici am un chest. Nu știu de ce, am o presimțire. What? Este un... Nu veni aici jos, pe scurt. Ce? Vino aici jos să mă ajut să bat pe... E un schelete cu arc enchantat. Da, am avut dreptate. Fugi. Ai luat arcul enchantat sau ți-a dropat măcar? Nu a dropat. Fugi. Bă, da. Da, măcar avea... Fugi. Cel puțin.
Ok. Băi, Cel puțin. vreau să mănânc mărul ăsta. Eu nu am altceva de mâncat. Nu. Ah, ok. Mersi. Stai, nu mai am loc. Ia tu luna asta. Nici noi nu mai avem loc. Mai vreau o bucată? Da. Ok, poftim. Uite, Ducem. Și gata. Am mâncat mărul. Ce? Deci, Golden Apple-ul. Nu Golden Apple, am mâncat mărul ăla normal. Dacă Golden Apple-ul, oricum, dacă îl mâncai, mai aveam unul. Da, eu aveam 2. LOL. Și-am 2. Wow, mișto. Mișto tare. Stai un pic. Ai văzut că am avut dreptate, că era... Stai un pic. Vreau să mă duc aici, că chiar am o presimțire că mai este un chest aici. Nu știu de ce. Am o presimțire. Vino un pic aici, te rog. Acum vin. Stai să pun niște torțe. Wow, ce cave mare am găsit. E gigant. Așteaptă-mă. Pe aici, gen... Noi niciodată nu ne-am dus pe aici. Și gen, acolo era casa noastră. Apropo, să ne luăm patul. Chiar. Bă, da, chiar patul. Pe aici trebuia să fie, nu? Uite, mult iron. Stai că iau eu iron-ul. Așa, ok. Ideea e unde ne patul, că... Mai nu ne-am gândit să ne luăm patul. Ai lună? Ce? Ai lună? Am o bucată de lună. Nașpa. Chiar trebuie să ne ducem afară. Ce norocoși suntem. Mamă. Ok. Am uitat să ne luăm și furnace. Stai, E bine că lași torțe și gen știm unde să... Știm că am luat-o pe acolo. Cred că... uite, E aceea. Un chest ăsta. un chest am găsit. E chest. Stai că... Mamă. Chestul ăsta deja, cred că deja l-am făcut eu. Stai un pic să mănânc blueberry. Stai, dă-mi regulile. Da, de aici. Poftim, sunt de aici, Da, avem nevoie de astea. Stai, da, avem nevoie de crafting table. Nu. Trebuia să mergem pe undeva pe aici. Nu. Unde ești? Unde ai plecat? Uite-te. Păi că ne-am pierdut. Păi de ce înseamnă asta, nu? Ce? Ce înseamnă asta? Ce? Trebuie să reducem la suprafață cu... Trebuie să mai explorăm, că... Na. De acum... Trebuie să găsim. Mai întâi trebuie să găsim. Ok, deci se pare că aici abia am mai fost. Aici e ceva, nu știu de ce. Dar cred că aici e ceva. Bă, dar nu știu, locul ăsta chiar e bun de luptat. Un lapis! Lapis, e perfect! Stai! 1, 2, 3. Eu oricum mai am lapis, am 42 de lapisuri. Bă, de ce s-a prins jos? Că noi trebuie să... am găsit casa, uite. Am găsit casa. Am găsit satul. Ce sat? Nu știu. Asta am zis acum. Stai să arunc prostii. Eu voi păstra acest dart în caz că gen am nevoie să... Eu voi lua ăsta și voi lua și crafting table. Eu voi lua acest... Ok. Voi lua acest copăcel pentru că... trebuie să-l plantăm. Și acum ce desfacem? Trebuie să ieși. Dar picați, cred că trebuie să luăm pe aici. Nu. Uite ieșirea, uite. Unde ești? Sunt acolo, la apă. Și am pus o bucată de lună. De ce? Bă, noi avem nevoie de lână, am uitat.
Avem nevoie de... da. I-am dărt oricum. Uite, Nu. sari în spate, sari aici, după mai fac o scară. Stai, fac o scară. Nu. Nu s-a dus. Era să ducă luna, am avut noroc. Așa, gata. Urcă aici, sus. S-am făcut loc. Am găsit ieșirea. Alo? Tot că eu eram cu gândul la altceva, în fine. Unde ești? Uite aici, ți-am făcut aici o scară. Stai. Îmi aici, așa mic. Sari aici. După sari aici, după sari aici, după aici. Așteaptă un pic, am de asta, așa. Bam, bam, bam. Și uite, Și unde e ieșirea? aici. Nu de cred. Ieșirea. Oh my god, o să vedem pământ. Țeapă mare. Țeapă! Bă, eram atât de fericiți. Da. Bă, Ne-am luat cred că e în ușă. cealaltă parte, cred că e în cealaltă parte. Bravo. Mam, ce zice? Mi-am pierdut 4 vieți. Vreau mai am mâncare pentru tine. Stai un pic să iau aici iron. Deci mai am doar golden, da, mai am doar 2 golden apple-uri. Bine, e timpul să urcăm, trebuie să urcăm. Da, am... Ai nevoie de blocuri? Nu. Ok. Am făcut loc. Ok. Trebuie să găsim ieșirea cât mai repede. Cred că dacă săpăm aici în sus, Bă, tu unde ești? eu sunt aici. Stai, unde ești tu? Uite-mă, uite, deci am o idee. Deci voi lua toate obiectele mele, mai afară de lemn, că lemnul e propriul meu lucru. Mamă, deci... Voi merge în sus. Ok, voi merge și în sus. Ok. Ok, deci de aici începem să spargem. Wow! Bă, nu veni. Ajutor! De ce? E apă unde Și noi suntem... Vino cu mine. Așteaptă pic, că de acum eu sunt ăla care se duce. Vino cu mine. Sari peste groapă, sari. Bun. Am eu idee. Nu mă, vino aici la mine. Nu, acolo la... Bă, Vino. Eu văd acolo ceva. Hai pe aici. Bun. Hai în sus. Acum hai să săpăm în sus. Pune tu torții, săpăm în sus. Bă, pune și tu o torță. Cu iron, ok. E bun iron. Da. Dar nu avem nevoie de iron numai. Mai ales de beacon, când vom face beacon-ul. Cred că vom face beacon-ul de iron. Am găsit lapis. E bun. Ia-l, eu îl iau. Eu n-am găsit lapis, adică așa cred că nu văd. Nu văd nimica de aici. Hai, pune și tu o torță. Hai să trec și eu. Gata, hai. Poate vezi acum, intrăm într-un ocean. Păi dacă intrăm într-un ocean e bine, pentru că urcăm la suprafață. E important să vedem să... Pune torță, că nu mai săpăm corect. Go! Nu, lasă covă de acum, doar dacă găsim mai ceva mai sus de iron, Ia, îl luăm. la ce strat suntem?
Ia să tu pic. Suntem la stratul... Stai pic să nu... Bă, Bloc. continuare. Mai avem doar 6 straturi de... Și după aia gata. Da, uite. Era să mor, în fine. Mai avem foarte puțin. Scuze. Nu-i nimic, stai că am nevoie de mâncare. Și eu. Am și o mâncare. Să nu îți consumi încă. Uite, am dat de dirt. Ai dat de tort? Da. Și zi? Da, e prenoptat. Dar lasă că e bine. Aud o găină. Am dat. Ok. Lumina. Aer, lumină. Te zici că am... Oh, stai. Așa. Wow. Bă, da. Bă. Locul ăsta nu e locul ăla? Bă. Nu e locul ăla. Bă, am găsit aici mamă. Vino aici. Uite ce am găsit. De ce copacul e Herobrine pe mapă? De ce e copacul ăsta așa? Bă, uite ce lemn. Bă, frate, normal că e lemn. Bă, acum, ideea noastră este să găsim mâncare, atât. Da, mâncare. Mâncare. Poate. Bă, dar tu unde ești, mă? Cel mai bun lucru este să găsim... Stai acolo. Că... Uite, mă. Ok, hai. Vino după mine. Eu nu mai am copănele. Să alerg. Eu mai am doar câteva. Porci! Uite, porci! Porci? Unde? Stai, n-am mai văzut porci de câteva zile. Porci! Îmi moare. Sar pe ei, nu mă interesează. Și... Tu vei fi mort. Stai. De... Lasă-mi, vezi că eu n-am spațiu în inventar și să măși carnea, ok? Da, ți-o las, dar cel mai bun lucru este să... Stai un pic. Noi putem să ne uităm pe hartă. Mamă! Uite pe hartă. Unde suntem? Oh my god! Suntem în punct. Oh my god! Vezi că e acolo niște redstone, să nu lăsăm de apa să îmbete. Mamă, să-mi scot asta. Pune aici mâncarea care găsești. Pune aici mâncarea la prăjit. Că dacă facem mâncare, vom pune aici. Da, acum să pun și eu. Carne. Mamă. Ia tu. Carne de porc, bă. Am nevoie și eu de o cărniță. De o cărniță ia de la mine. I-am luat doar o singură cărniță. Uai! Nu, găina. Nașpa. A spawnat un nou. Ok. Ia-ți vedem, iese un pui? Mai ieșit. Mamă, ce bun e mâncarea asta. Ce bună e. Eu omor această găină. Zic eu, de ce? Ca să sprăjim. De ce? Am nevoie de sand? Nu. Cred că avem nevoie de sand când avem nevoie de o casă. În prima dată avem nevoie de keep inventory. Da, de keep inventory. Da, nu, că după ar fi Ok. prea ușor. Vino la mine. Unde stă alea? Unde sunt cuptoarele, mă? Unde sunt cuptoarele? Da, le-am luat că plecăm. Unde ești atunci? Așteaptă. Că acum vin. Eu vreau să fac o dată. Uite mă, ok. Haide, vină după mine. O să mă uit pe hartă. Pe unde mergem. Ok, deci mergem. Ar trebui să mergem, nu ar trebui să mergem în spatele nostru, mai bine. Ce? Uite că pe hartă ne arată dacă mergem pe acolo, mergem acolo. Dacă mergem în spate, mergem într-un loc care nu trebuie. Dacă mergem acolo... Lasă-mă, mergem acolo, mergem. Hai pe acolo.
După aia va trebui să vină monștri, apropo, să știi că să te pregătești. Oaie. Uai. E bun, am pat. Lână, am luat lâna. Dacă... Mai ai nevoie doar de o lună. Nu omoră oile, nu omoră oile. Uite câte oi sunt. Știu, s-au mulțit. Bine, îmi dai lâna. Da, am lună. Ei? Dăm toată lâna, că să ne facem pat. Păi eu am pat. Nu, un pat pentru mine. Dăm toată luna. O simt. Hai să ne culcăm. Pic așa. Ok, mamă. Ok, ne luăm paturile și plecăm. Ok, Plecăm. scot luna. Și Eu am foarte multă carne de oaie și am foarte multă carne de... Dar la luna, la ce... Uite, am găsit ceva, vină după mine, am găsit ceva fain. Stai un pic, ce ai găsit? E dintr-o ăla. Nu știu. Da, nu e nimic aici. Mi-a dat troll? Nu e așa o chestie. Dar e bun dacă vrem să facem o casă așa, ruginită. Nu, da, nu, lasă. Hai să plecăm. Ăștia sunt asteroi, 100%. Ciuperci. Super ca asta ajută. O mănânci? Ok. Care ciorbica o faci și din cealaltă din ce? N-am cu ciorbă, cu ciolaj, cu ciuperci. Ciorbă cu ciuperci. Știu că există ciorbă de ciuperci. Da, știu, chiar există în viața reală. Bă, dar ăștia doar niște asteroizi, ca să știi. Da, știu, sunt asteroizi. Și ce ne trebuie ca să facem o ciorbică? Ciorbici. Mai ne trebuie ciuperca roșie. Uite, pentru o ciupercă pentru fiecare ciorbă. Da. Bă, vezi că sunt niște asteroizi aici. Cred că e ceva. Hai să ne luăm după asteroizii ăștia. Nu e nimic alt după asteroizi. Zic eu. Măcar să încercăm. Gen. Am găsit Ce ai găsit? copac Nu. dintre la care dacă te duci ne dă blueberry și putem să găsim și axolotl. Ia arată-mi. Uite copacul ăsta cu flori. Wow, ce Și e frumos. și frumos. Știi cum e frumos? O să-i dăm dintre ăsta scat. Dacă săpăm în jos, o să ne duc acolo la axolotl. Vrei să mergem? Sau vrei să... Bă, nu mai degrabă stăm mai sus sau... Eu sparg acest copac. Ok. Eu cred că mă uit... Nu dă nimic. Trebuie să mergem. Haide. Unde ești? Stai acolo. Du-te la copacul ăla. Uite-mă, în spate. Au. Da, așteaptă un pic să-mi arunc. Am și cufăr. Ai cufăr? Da, am luat Haide. un cufăr. Ok, haide. Ok, bine. Wow, am făcut un tripsiski. Cel mai bun parcurs. Au. Hai mă, lasă-mă, mamă, cu parcurul tău. Trebuie să găsim un sat. Sau măcar să ne găsim baza. Noi mergem corect. Da, mă, las. Mergem pe acolo, trebuie să mergem pe acolo. Cu cine ajută axioloții? Întrebarea mea. Axolotul mica, dar dacă vrei să ai niște prieteni frumoși, adică mai în viața reală. Știi cum arată axioloții? Știi cum arată axioloții în viața reală? Sunt așa de drăguți. Știu. Dar meu a fost acolo să vadă niște axolotli. Frumos. Sunt Foarte norocos. Da, nu și-a luat. Da, s-a uitat. Da, mă, da. Bă, dar de ce tot nimerim asteroizi? Bă, dar de ce găsim
De ce găsim copaci dintre alea cu floare care te duc la axolotl? Ei, la, ei, ce avem noi aici? A, ce am văzut? Da, sunt numai dări de s-a stricat. Asta ar fi un fel de pădurice, nu știu, cu o pădure ca lumea. E o pădure care s-a făcut update. Vă duc cumva un sat? Sau sunt eu? Sat! Nu-i sat. Bă, da, e sat, e sat. E foc de ăsta. Ciordăște-le tot. Eu mă duc să le ciordesc direct niște, vreau să văd ce, vreau să le ciordesc Iron Golem-ul. Au. Omoară-le are golemul. Ciordește-le tot. Ia niște emeralde, poate. Bă, să-mi dai? Ce ne dă? Am nevoie de emeralde. Ce e aici? Nu, am nevoie de emeralde, neapărat, nu. What? Bă, avem destul pentru un portal de Nether. Da, dar așteaptă un pic, nu face portalul de Nether, acum. Nu-l facem, că încă nu e bine. Bă, ți-am găsit aici o sabie de iron. Iron? Eu am sabie de iron enchantată. De unde? Vă zic eu de unde. De la Villager? Da, am făcut trade. Wow, mișto. Acum Da, costă vreau așa tot. Ia vreau să văd ce dă acest trade la village. Nu dă nimic. Bă, dar mai vreau. Dai și mie 4 bucăți de... Dă 4 bucăți, te rog, de emeralde, te rog. Am doar un emerald. Au. Deci dacă îi dau 20 de fânuri, ai fân? Am 2. Cât fân ai? Ți-l dau oricum. Stai, fânul l-am aruncat. Man. Ce, wow. Stai, eu o să mă bat cu Iron. Bate-te. De fapt nu mai am nevoie de... Eu nu am nevoie de ciuperci, eu chiar... O să-l îmbat. Am nevoie, gen, aș vrea un dovleac care poți să spui pe cap. Da, e ceva la fântână, nu. Bă, dar am nevoie de ceva. Bă, dar am nevoie de emeralde, mă. Dacă am emeralde, e perfect. 5. Am 5. Acum, Ai 5 emeralde? nu, am 5 iron, că l-am îmbătat pe ăla. L-am îmbătat. Nu l-ai îmbătat. Asta e o casă, te rog să fii un ce și 2 case, te rog să fii amândouă într-un. Deci ăștia sărași ca lumea. Știu, mai afară de villagerul acela cu șanț. Da, păi restul nu mai sărași, gen. Bă, deci trebuie neapărat să facem ceva, adică trebuie să ne facem ceva rău de tot, că stăm nașpa pe altele, pe spațiu. Stai un pic, gen. Dacă le distrug un foc, îmi dă focul lor ăla? Ce? Nu. Oh, un pat albastru. Ia-l. Da, normal că l-am luat, dar ce crezi? O ușă. Bă, tipul ăsta are 2 uși la casă și are și un copil. Stai, am water? Ok, bam. Deci Cred că aici ar trebui să... luăm sabia asta care o vom pune aici. Asta. Am ceva rapid. Te rog, de 4 emeralde. Ok. Deci un emerald, ok. Bine și așa, e bine și așa. Niște fructe de pădure. Eu nu iau goldul pentru că... pentru niște... Stai un pic. Cred că din... Nu știu ce. Stai, că aici am făcut 2 chesturi care vreau să iau ce... Ne trebuie shulker box-uri noi, la 9.
Ne trebuie shulker box-uri. Shulker box-uri, da, alea chiar, da, dar trebuie să ne batem cu dragonul. Nu neapărat, gen, trebuie să ne ducem un end fără să ne batem cu dragonul. Avem nevoie de vreo 500.000 de blocuri, nu 500.000, de vreo 1000 sau 600 de blocuri, De ce? ca să ajungem în celălalt end. Că nu doar cu Ender Pearl-ul îl arunci acolo când îl bați. Putem să facem și pe acolo, dar e prea greu. Dar ca să ajungem acolo la... Avem nevoie de obsidian și de un flint al steel. Da, Nether, o să punem Nether, o să punem acolo la Nether când o să ne facem o casă și gen, când o să ne punem paturile acolo și gen, o să ne, trebuie să dai și keep inventory și Da. de fiecare dată când ne pierdem, gen să ne omorâm. Aproape s-a făcut seară. Chiar? Dormim aici peste noapte? Păi că da. Mai știi unde este fierarul acela? Stai un pic să... Acolo facem la nim. Da, la fierar. Da, l-am văzut. Uite-te, salut. Ok, haide. Mai avem timp. Un emerald. Mai îmi trebuie două emeralde. Vrei să zic de unde era emeraldul? La nu era emeraldul. Lasă că pot să nu. Îmi trebuie două emeralde. Pentru ce? Și Ca să uite cât obsidian am. Uite cât obsidian am. Câte bucăți? 11 bucăți. Ok. Așa. Unde, deci la... Adică sunt două enduri? Sau... Ce? Da, știu. Știu că sunt două enduri. Eu nu știam. E un end cu bossul, ultimul boss în ghilimele, care e bossul final. Nu e chiar bossul final, mai există și Wither-ul și Warden-ul. Da, Warden-ul are vreo 3, deci dragonul are 100 viață. Noi avem Wither-ul are 150 și Warden-ul are 200 și ceva. Da, dar chiar dacă e și i-a dat multă viață pentru că gen e mai slab, el e gen, nu poate să zboare. Da, nu poate să zboare, nu poate să aruncă. Ai grijă, spatele tău va fi a murit. Oh, sticlă. Ce e aici? Ce să fie? Pat albastru, pentru mine. Ok, să avem amândoi pat albastru. Am găsit pâine, lemn și potato. Ai găsit vreun emerald? Am găsit. Acum mă duc să iau patul. Merg și pentru pat. L-am ciordit. Acum e timpul să merg. Bun, eu am lemn la greu. Oricum noi chiar stăm bine, adică n-am murit niciodată. Aproape eram să mor eu. Da, eu n-am murit, așa că mie nu mi se pune. Am mult cobblestone, cred că ai vreun crafting table. Da, stai un pic. Că chiar am nevoie un pic. Am găsit aici niște vaci. Ai putea să le mulțești, dar durează ceva. Nu le mulțesc eu. Fân! Fân? Bravo. Văd 6 bucăți de carne de vacă. Cărbune, ok. Astea nu sunt cărbune, sunt cărbune de lemn. Am găsit caschetă. Bă, ce ai făcut? Ai făcut ceva? Ce ai făcut? Ce, s-a auzit ceva? La OBS am spus eu ca să fie pe Q să începem live-ul, dar degeaba începem live-ul. Că nici măcar nu... Dăm și mie, te rog, niște dăm...
Stai un pic, Dăm 14 cărbune. Dăm 14 cărbune. 14. 20, unde ești? Stai un pic, am găsit aici armor stand. Hai bine, ia-l. O să avem nevoie la casă la noi. De la casă. Dacă o să avem Uite, casă, dacă... uite avem... Nu știu ce să arunc aici, am multe chestii. Uite, arunc sugarcane-ul. Sabie de lemn. I-am doar 7 cărbune. Nu, dăm doar 7 cărbune de fapt. Deci, Gata, ne-am pierdut câtă viață. Gata. bă, fii atent, deci plec, mă duc. Știi ce trebuie să fac? Trebuie să pun în inventar obsidianul. Bă, da, Am pus din greșeală obsidian. eu nu de cred că s-a scumpit prețul la un singur emerald, mă. Cât Deci, era? era 7 și acum ai 15. Mamă, și era și aproape să-l iei. Oricum îmi trebuie doar 2 emeralde, mă, și nașpa. Știu asta. Bine, unde ești? Stai un pic, că vin acum spre tine. Îmi trebuie n-am nimic, ca sunt sărac. Bă, dar măcar nu sunt la fel de sărac ca ăștia. Ai knopec și apoi. Ok, te văd. Eu ne arunc aici. Bă, ai nevoie de sabie? Stai că nu mai am sabie. Uite ce sabie am eu. Uite ce sabie am eu, măcar. Da, știi ce? Ce? Vreau sabie, nu fac o sabie de cobblestone. Chiar dacă am ratat șansa să-mi iau o sabie. Bă, deci mă supăr. Trebuie neapărat să mă duc la setările OBS-ului și să opresc chestia aia cu Q. Acum mă duc. Setări grafice. Deci fii atent că arată. Da, este grafică rapidă. Option, setup grafic. FPS maxim. Limitat. Luminozitate luminos. Stai să mai învăț și eu niște setări aici. Nori detaliați. Rapizi. Bine, Detaliați, da. e Particule toate reduse minime, ecran complet. Niveluri, distanța entității. Efecte. Umbre de entități. Da. Rezoluție. Rezoluție ecran complet actual. Distanță vizuală. Ce înseamnă chunk-uri? Chunk-uri, deci să zicem că chunk-urile sunt la 4. E ceață apropiată. Ok. Bine, haide să plecăm de aici. Da, trebuie să ne mergem altundeva. Dacă ai spațiu... Dacă am spațiu. Dacă ai spațiu, putem să luăm un lucru care putem să... Deci să zicem că am 24 iron și n-am un... Uite, ăsta. Mai ai loc pentru asta? Furnace-ul ăsta. Ăsta e cel mai... Ăsta e bun furnace-ul. Gata. Luat-o? Ok. Da. Nu puteai să intru pe Discord, că mi-a trimis cineva un mesaj. Până intră el pe Discord, eu o să caut măcar un loc. Ok.
Mamă, s-a apucat. Mamă, ce m-a speriat asta. Bă, tu unde te-ai dus, mă, fără mine? Eu stăteam apucat. Bă, de ce ți-ai pus, Doamne, obsidianul ăsta aici? Ce? Am zis, atunci când am zis cel mai lucru. Bine, am Bă, de ce ai pus obsidianul acolo? mai am încă 10 și consum 8. A, ok. Adică, uite, acolo, aici punem încă o bucată de lemn, aici punem o bucată de lemn, una, 2, 3, aici vine încă o bucată, Bă, de ce ai dat în mine? 2, 3, nu am lovit, nu, eu m-am lovit. Și vine așa, bam, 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 și bam, așa. Hai să numărăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fix 10 am! Oh my god! Oh my god, deci dacă mai puneam și bucata aia o pierdeam. Ok. Pam, ce am făcut de aici? Așa, unde ești? Că trebuie să mergem amândoi. Sparg obsidianul ăsta. Ai nevoie de ajutor? Nu. Aia nu mai fac. Stai un pic, semnalează erori. Nu. Option, așteaptă un pic. Setări chat, setări accesibilitate, întârziere în chat de loc, interline, ce înseamnă interline? Asta nici eu nu știu. Logo monocrom, ascunde fulgerele, nu, aleargă menține, narator, subdistrări, da. Ploaie, pași, bord, Unde te duci? uite aici. Ok, e timpul să intrăm. Să ieșim din village-ul ăsta. Haide. Ce am aici? De ce? Eu vreau să omor acești villageri. Îmi pare rău. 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 Nu vreau. Îmi pare rău. Ia la fund. Așa. Se face și seară. Oh, nu. Bă, dar tu ai... Ce? Așa, gata. Tu unde? Tu din ce localitate ești? De unde m-am născut? Nu de unde te-ai născut, gen din ce localitate ești acum. Din Tulcea. Adică sunt din Stulina. Ai fost vreodată în Bacău? Ce? Cred că da, nu știu. Înseamnă că ai fost aici, unde eram eu. Eu sunt din Stulina. Nu știu dacă suntem aproape sau suntem departe. Suntem aproape? Cred că actually da. Ua! Stai, am o idee. Te reglă... Cum să zicea, chestia aia, când faci cu sabie, bam, bam. Bam, eu acolo, bam. Ok, haide. Oh, nu, sabia mea! E timpul să plecăm. Stai, știi chestia aia? Nu, au venit. E timpul să plecăm. Da, știu. Cred că suntem aproape. Aproape s-a făcut dimineața, apropo. Bă, imaginează că noi jucăm pe cel mai greu mod, adică extrem de nașpa pentru noi. Adică este hard, oh my god.
Ar trebui să mai fie un alt player, fără mișto, ar fi mai funny. Știu. Dar Ai vreun de la capăt, adică nu. Că noi, uite cât de buni suntem. Dacă... Stai un pic. Wow. Noi știi ce trebuia să facem? Să nu mergem aici, să mergem prin cealaltă parte. Păi, wow, uite cât dubleci. Am văzut. Vrei să-i luăm? Uite un creeper, am putea să atragem creeperul acolo Da, și gen... să-i atragem. Așa. Uite, ca un cadou o să-ți fac un scut ca să-l ai și tu. Haide, hai cripoșorule. Hai. Aici, lasă-l. Lasă-l. Pentru mine. Așa, gata. Bă, 3 e destul. da, trebuie să spun. Ok, e timpul să mergem? E timpul să plecăm. E timpul să... Oh, nu, au venit. E timpul să plecăm. Poate vezi acum ne apropiem. Ok. Eu sunt paranjă întotdeauna. Așa. Cum tare? Deci, câte puncte ai tu la atac acolo? 9. Bravo, e aproape foarte nouă. Uite câte oi. Imaginează-ți că am 9 și am topor de piatră. Ai grijă în spate. Nici nu aveam treabă. Așa, bun. Vină cu mine. Fugi. Bă, noi de ce nu ne culcăm? Bă, dar chiar avem paturi. Bă, dar păi, mă gândesc acum. Hai. Du-te rapid la culcare. Mam. Știi chestia aia? Chestia aia de... Nu știu care e patul meu. O să-l iau pe ăsta, că e la fel. Bă, deci fii atent, deci fii atent, eu sunt Andrei 1, 2, 3 și tu ești Luca 1, 2, 3. La mine așa mă cheamă fiindcă de parolă, de la mine. Și ca să nu o uit. Da, pe mine mă cheamă așa pentru că rimează. Da, și la mine rimează. General 1, 2, 3 rimează. Ok. Cine a aruncat? Nu eu. Eu nici n-am arc. Eu am... Apropo, tu unde ești? Chiar. De spate. A, eu? Unde? În Minecraft? Da, în Minecraft. A, eu sunt aici, în spatele tău. Apropo, pune și tu crafting table-ul ăsta. Pune crafting table-ul ăsta aici unde sunt eu, te rog. Acum. Stai un pic. Mă nuștește pe aici. Bun, și așa pe un pic să... Zici ce vrei să fac? Ce? Mamă, ai 2 bucăți de astea care obții de la vacă, din care poți să-ți faci armură. Ce? De iron? Nu, mă. Da, ai iron, apropo, ai iron. Am 4 bucăți de iron. Nașpa. Am 24 de bucăți. Scuze. Ok. Stai un pic, acum le pun la prăjit. Poți să-mi dai și mie celălalt furnace care l-ai tu? Pune-l aici. Unde stau eu? Acum. Furnace-ul ăsta știu că prăjește Ei! Ce? Bă, atunci... Alea sunt toate itemele mele. Stai, eu mă duc să fac... Uite, locul ăsta e plin, mare. Hai să facem aici baza. Da, chiar ar fi bine să facem aici bază și de keep inventory. Uite ce avem aici.
Oh, un lac, ce fain. Știu. Și Mă duc gen, să fac... avem și un stătuc lângă noi. Da, avem un sat. Avem un sat pe acolo. Eu am până aici, pam, punct de reviere definitiv. Stai că mă duc și eu. Gata. E timpul să luăm niște piese și să începem. Ok. Trebuie să fac și un... Să fac... Uite, o să-l pun. Uite, o să-l fac aici. Și mai fac un... Mai pun un chestia aici. Și gen itemul ăsta. Gen să ne ducem în aventură să nu prea avem prea multe chestii, gen să avem iteme importante, mă refer. Uite, eu fac aici Nether portalul. Oh, mai am un cupăr. Bine, am făcut un cupăr, dar mai am un cupăr, ok. Bine, ceasul rămâne la mine, pickaxe-ul ăsta pot fi bum, bum, bum. De fapt, carnea asta rămâne la mine, diamantul ăsta acolo, acolo, bam, bam. Bă, dar eu nu prea mai am pickaxe-uri, doar acum observ. Mai ești? Da, mai sunt. Uite! Da, știu, așa se face, ca să economisești blocuri. Wow, wow, wow. Ok. Mergem. Nu merge încă, nu merge. Prima dată vină cu mine ca să ne facem casa și după aia ne mergem în Nether. Da. Good idea. Bine. Avem nevoie de lemn. Îmi pun niște băți aici. Stai, că am și eu nevoie de niște bețe. Ai nevoie de bețe? Da. Gata, stai că am făcut eu niște bețe. Așa, bețe, bine. Stai că îmi fac un topor. Avem nevoie de un anvil. Da, chiar. De ce? Fiindcă... Da, ne trebuie carte enchantată în primul rând. Nu, că vom merge acolo la... Uite cât de rapid se face. E, mă. Că mi-a mai arătat un prieten. Așa. Ok. Lași iron-ul să se încălzească și... Ok. Eu mă duc să iau niște lemne. Bine, eu stau aici bine. Îmi iau și eu niște cărbune. Poți ia niște de fapt am cărbune. Îmi pun un cărbun. Vreau să fac un lucru. Vrei să zic ce lucru? Vreau să fac un fortress care poate să faci mâncarea mai rapidă, adică să se încălzească mai rapid. Știu cum se face. Știu, am de chestii din alea și se numește smoker. Uite cam așa arată. Și am completat toate chestiile. Am 10, am level 10. Pot să iau și eu niște mâncare? Nu, e gen... Cred că poți să iei, dar trebuie să mă lași și mie ceva iron, adică... Da, uite, ți las pe tot ăsta. Ok, îți dau... dau o bucată, îți dau asta și îți dau asta. Mersi. Cam atâta. Mersi. Că aveam... Asta să fie, dar e... Ok. E timpul... Eu... Uite ce am. Fix 2. E perfect. Păi ar trebui să ne scoatem armura pentru că chiar n-avem nevoie în momentul de față. Wow, ce frumos arată. N-ai pantaloni? Așa. Bă, seamănă. Era să mă duc în lac. Unde să te duci? În apă? Da, uite cărbunele care. Mersi. Salut. Ai, la mine bate la poartă?
la Vlad din deschis? Ok, ok. Eu mă jucam cu un prieten, Minecraft, vrei să intri un pic? Ce boală, așa puțin. Așteaptă puțin, Mateo. Ok. Bă, Luca, așteaptă un pic. Da, ok, aștept. Ce? Hai că am revenit, Luca. Ok. Uite pe scaun. Uite, mă, ți-am tras scaunul ăsta, uite. Ce? Hai la culcare. Bă, du-te la așteaptă un pic. Să, văd ce de pus mă aici, hai. Banani. Ei, mai ești? Da, eu mai sunt. Păi de ce tot scrii să. Apropo, te-ai dus în Nether? Nu m-am dus. Să dai cât inventory la server. Da. Stai, știi ce? Nu iau nimica decât îmi iau doar un ligou de aur. Ca să nu pierd ceva. Da, mă duc și eu să fac și eu același lucru. Mamă, dar chestul meu e aproape plin. E deja plin. Stai un pic, Johnule, că îmi fac încă un dintre ăla. Și îmi pun un chest. Nu-i Gogeta. Hai mă, eu gata, mă duc. Mă duc, n-am mâncare, n-am nimica. Ok. Știu, nici tip inventory n-avem. Bă, vrei să zic o chestie? Oh, what the...
Ua. Ce? Bă, ce nether mai ești, frate? Asta nu e nether, mă, e nether? Stai să văd eu. Asta nu e nether, mă, ce e asta? Așteaptă un pic, te rog, mă. Asta e nether? Da, asta e nether. Ai, ok, nu știam. N-am fost niciodată nether, cărat. Ce mi-ai făcut, mă? Vrei să mă duc și eu? Bă, fii atent că... Bă, de ce mi-ai făcut, mă, asta, mă? Ce mi-ai făcut asta, mă? Nu, m-am omorât și eu. Mi-ai făcut asta? Ne-am pierdut bucăți de golduri, mă, ne-am... Bă, îți dau eu bucata înapoi, îți dau tot goldul meu. Da, mă, un gold vreau, așa, bun. Două. E cauza că m-am omorât. Vrei mâncare ca să te regenerezi? Da. Uite, poftim 2 bucăți de mări. Ironic, am și 2 bucăți de mări de aur. Bă, fii atent, Teo, asta e armura mea și asta e armura lui. Asta e armura mea, asta e armura mea și asta e armura ta, ok? Da, știu, pentru că chiar așa e. Bam. Ok. Uite, ai văzut cum Mergi pe videoclip acum. Ce? Da. Serios. Ce? Ce? Nu mai te duci în nether! Bă, îi zice fac eu nether, mă duc de unul singur, fără nimica. Așa, gata. Să vezi și tu ce găsești acolo? Gata, ok. Eu zice fac. Bă, da. La noi e cel mai nașpa portal. Iată că îl bag cu mâna goală. Ce asta? La ce ajută chestiile astea chiar? Ce? Da, chiar ia alea ca să poți să faci Widle. Da, îți trebuie capul de... Bă, fii atent, du-te nether repede. Vino nether repede să vezi ceva. Că a venit sufletelul meu aici. Stai că acum. Da, să-mi iau, chiar vreau să-mi iau. Hai mă, vii odată. Așa, gata, vezi. Stai, știi ce facem cu el? Bă, dacă îl împingi, împing eu în lavă. Bă, nu-l împinge, mă, în lavă. Nu-l împing în lavă. Stai, vreau să... Bă, știi ce fac? Eu nu am niciun obiect la mine, poate vedea. Uite. Ce? Luca s-a necat în lavă. Luca s-a necat. Ok. Bă, eu fac parcurs de pro player. Pro player, nu-i așa? Fii-atent. Nu. Bă, uite ce am găsit. Am găsit un beșten. Bă. Bă, fii atent. Vino cu mine. Ce? Bă, fii atent, vino cu mine. Ce? Ia-ți armură, că am dat de... Nu știu, mă, cum se numește. Ai dat de piglin. Stai. Nu, mă, de piglin, am uitat cum se numește. De ăla... Fortress. Stai, ăla nu e Fortress, ăla e un beșten. Stai un pic să bag aici. Nu știu. Acest episod a fost gata, e deja o oră, hai că facem următoarea.